prima vedere olandezii pot părea ușor agresivi, dar nu pentru că asta intenționează, ci pentru că așa sunt crescuți. Îmi amintesc una dintre primele sesiuni de feedback în Olanda. Mi s-a spus că, dar ție nu-ți place ce faci? Luxul este debordant, îl vezi peste tot, e de apreciat, dar cred că e important să nu pierzi simțul realității. Durează destul de mult să intri în adevăratul sens al cuvântului în viața olandezilor. De obicei, testul suprem este când ești chemat la ei acasă. În Iran, amintirea frumoasă pe care o am, și asta se repeta de câte ori mergeam, e că au acest obicei de a pune steagul țării fiecarei persoane pe masă. Este un citat de-al lui Nelson Mandela care spune că în viață ori câștigi, ori înveți. Nu există o a treia variantă. Diana, bine ai venit! Îmi pare tare bine să te am astăzi alături de mine în proiectul acesta foarte frumos și foarte de suflet pentru mine. Îți mulțumesc că ai acceptat invitația. Mulțumesc frumos că m-ai abordat și m-ai invitat și mie îmi face mare plăcere să fiu astăzi cu tine și chiar glumeam înainte, avem același nume, deci predestinat această conversație. Da, exact. Și iată că lucrăm și în același domeniu. Chiar mă întrebam acum, înainte să începem, cum ți-ai ales tu meseria aceasta? A fost așa o direcție de mai micuță sau pe parcurs te-ai întâlnit cu domeniul acesta și te-ai îndrăgostit de el? Dacă o iau așa de la început, cred că prima dată mi-am dorit să fiu agricultor. Și asta pentru că petreceam verile la casa bunicilor, iar bunica mea, de pe tată Dumnezeu să o ierte, educatoare a fost de profesie și chiar avea un har pentru așa ceva. Și atunci aveam mini-setul meu, găletușă, tot ce înseamnă agricultură și ajutam foarte mult prin grădină, cu animalele de pe lângă casă și cred că atunci cumva s-a înfiripat prima dată visul de agricultor. Următorul pe care mi-l amintesc este acela de medic, asta pentru că am în familie destui, începând cu mama, sora ei și așa mai departe. Și venind din România, cumva dacă ai un medic sau un inginer în familie, cam astea sunt cele două opțiuni. Dar ulterior m-am orientat către științele exacte, mi-a plăcut foarte mult matematica, mai ales fizica și așa mai departe, dar când a venit vorba de dat la facultate, mi-am dat seama că nu mă văd așa pe termen lung stând în fața unui calculator, atrag energie din partea oamenilor și îmi place lucru cu oamenii și atunci practic am făcut primii pași către marketing. Deci nu cred că mi-am dorit de prima dată, de la început, de la când aveam 2-3 ani, dar cumva toți pașii pe care i-am făcut între timp au fost meniți să ajung unde sunt astăzi. Dar îți mai amintești care a fost prima interacțiune cu domeniul? Ai văzut poate vreo reclamă sau ai văzut pe cineva care lucra în domeniu? Cum a fost prima dată când ți-ai dat seama că există marketingul? Cred că a fost un cumul de factori și reclame, poate filme văzute, cărți citite, pur și simplu întâlniri cu prietenii, povești, împărtășiri de experiențe. Cred că mi s-a părut extrem de divers și mi-am descoperit în primul rând și partea creativă. Nu pot să zic că neapărat eu în ziua de azi creez concepte, dar îmi place foarte mult să lucrez cu oamenii de creație și cumva să mă uit din punct de vedere strategic dacă un concept funcționează sau nu. Deci au fost aceste două elemente, partea creativă, diversitatea lucrului în marketing plus lucru cu oamenii. Ne vom întoarce la partea aceasta de strategie, dar acum aș vrea să începem chiar cu începutul și să te întreb care a fost de fapt primul tău job. Primul meu job a fost în România, nu a fost de lungă durată, dar am lucrat pe perioada facultății la Hewlett-Packard. Aveau și cred că au în continuare acest centru de servicii și lucrau cu țările din afara României mai ales. Eu eram în echipa care se concentra pe partea nordică a Europei, deci primul meu job avea un titlu foarte amuzant, Special Pricing Specialist. Deci eram atât de specială, pui vreodată.
Dar ce mi-a plăcut, deși am stat la ei vreun an și ceva, ulterior, după ce am terminat facultatea, deja am plecat din țară, dar mi-a plăcut faptul că era un mediu extrem de dinamic. Deja am fost expusă și unui mediu internațional. Erau preponderent români care lucrau, câțiva străini, dar managerii noștri și parte din echipă erau în alte țări. De exemplu, șefa mea era în Finlanda la momentul respectiv și a fost un prim job foarte interesant. Așa cumva s-a creat legătura ta cu tot ce a urmat după aceea în zona de țări nordice, pentru că mă întrebam eu așa cum de-ai ales tu ulterior Olanda și apoi Finlanda. Poți să-mi povestești mai multe? Ți-a plăcut cultura respectivă sau cum a venit atracția asta față de zona nordică? Uite, acum că mă întreb, nici n-am făcut conexiunea până acum, faptul că cumva am început cu Finlanda și am sfârșit cu Finlanda, dacă mă refer la momentul actual, ca și sfârșit. Vor mai urma alți ani și alte experiențe după. Nu pot să zic că neapărat a fost o direcție pe care mi-am setat-o. S-a întâmplat să fie așa. Ulterior, locuind în Suedia, în Olanda, acum am revenit în Olanda pentru a doua oară, dar mă duc foarte des, călătoresc foarte des în Finlanda, acolo este biroul actual. Pot să zic că am o apreciere mare pentru aceste țări, au extrem de multe elemente pozitive, avem de învățat de la ei. Sigur, și cu bune și cu rele, ca peste tot, nicio țară nu e perfectă, dar cumva îți sfințești propriul loc, ți-l faci să fie acasă, găsești elementele care să-ți fie ție potrivite. Așa că pot să povestesc foarte mult, am învățat multe, le-am apreciat, le transmit și la ceilalți, mai aduc pe acasă ce mai pot, dar nu, n-a fost o chestie, poate a fost predestinată, dar nu am lucrat direct la ea, s-a întâmplat într-o oarecare măsură. Uite, mi-ar plăcea să-mi povestești un pic despre olandezi. Îmi spuneai că acum locuiești în Olanda și știu că înainte să pleci în Suedia, tot în Olanda ai locuit. Olandezii au o cultură destul de conservatoare și sunt foarte atenți la detalii. Cum a fost pentru tine primul impact venind dintr-o cultură în care obișnuim să spunem că merge și așa? Cum s-a simțit? Da, la olandez nu pot să zic că se aplică, merge și așa. Dar ca în orice țară sau orice lucru nou pe care îl descoperi, cred că îți faci o vedere de ansamblu inițial un pic superficială, iar dacă ai timp să aprofundezi subiectul sau țara sau cultura, mai descoperi și alte dedesubturi. Așa că, la prima vedere, olandezii pot părea ușor agresivi, dar nu pentru că asta intenționează, ci pentru că așa sunt crescuți, atât acasă cât și mai târziu la școală, să fie extrem de direcți, onești, iar ei chestia asta o văd ca pe un lucru eficient. Prima dată venind din cultura noastră, sigur, e puțin șocant. Mi se părea inițial că toată lumea e supărată pe mine, că toți sunt foarte direcți, dar ulterior am ajuns să apreciez acest lucru pentru că practic invită la o comunicare mult mai deschisă și nu ai surprize ulterior. Preferi să știi cu ce pornești la drum decât să descoperi după câteva luni de muncă și care au fost cumva ghidate de niște impresii greșite. Deci cam asta e prima observație. Iar dacă ne ducem un nivel 2 mai de desubt, mai în profunzime, ei de fapt mi se pare că pun foarte mult preț pe calitate, tot ce înseamnă o vacanță sau a avea produse de calitate în casă și lucrul ăsta nu-l vezi neapărat la prima vedere. Mi se pare că au și un simț al comunității foarte bine dezvoltat și inițial poate ți se pare ciudat dacă un vecin sună la primărie și spune că n-ai aruncat gunoi cum trebuie sau orice alt mic detaliu care face ca acea comunitate în care locuiești să fie mai puțin perfectă, dar nu fac chestia asta pentru că au o problemă cu tine personal, ci pentru că există acest respect pentru comunitate, e un spațiu de care toată lumea trebuie să aibă grijă și atunci fiecare trebuie să-și facă... Ți s-a întâmplat să sune cineva din comunitate că n-ai făcut ceva bine?
Nu, dar mi s-a întâmplat să aproape primesc o amendă prima dată când am stat în Olanda, pentru că nu înțelesesem la momentul respectiv exact cum se reciclează aici. Au anumite zile când arunci gunoiul și am lăsat un sac lângă pubelă cumva, crezând că e ziua corectă de colectare a gunoiului. Nu eram și atunci, la câteva zile, săptămâni, am primit un mail spunându-mi că trebuie să plătesc o amendă. Probabil au umblat prin gunoi, au găsit o chitanță, ceva care să mă identifice. Și Wow! atunci am reușit însă, și aici intervine spiritul românesc, ca să spun așa, întreprinzător. I-am sunat și le-am spus că îmi pare rău, de-abia am venit în Olanda, nu înțeleg încă sistemul, dar îmi doresc nemaipomenit de mult să-l înțeleg. Învățați-mă, dați-mi un link unde pot să studiez mai bine și promit că data viitoare nu mai fac. Și această abordare, din fericire, m-a făcut să nu plătesc amenda. Dar am învățat, n-am mai făcut a doua oară. Dar de curiozitate, cât de mare era amenda? Cât ar fi trebuit să plătești? Dacă mi-amintesc bine, cred că în jur de 80 de euro. Asta în 2011, 2012, deci acum ceva ani. Acum probabil ar fi mai mare. Incredibil! Ce te-a făcut să începi să iubești locul în care ai venit? Și aici mă refer la obiceiurile astea culturale, poate la lucruri care sunt mai apropiate de sufletul tău. Uite, care este primul lucru de care te-ai legat emoțional când ai ajuns în Olanda? În primul rând, există o comunitate foarte mare de români aici, deci faptul că stai în afara țării, și nu mă refer doar la Olanda, în general, nu înseamnă că neapărat trebuie să stai printre străini, deși nu-mi place conceptul ăsta de străini. Cred că poți crea relații speciale cu oameni din orice țară, dar prima dată când am plecat în afara țării, prima oprire fiind Olanda, m-a ajutat acest lucru pentru că am găsit o părticică de acasă, departe de casă. Și asta am descoperit-o prin intermediul universității. S-a întâmplat să și plec, să aplic și să plec și chiar să împart căminul cu una dintre cele mai bune prietene. În continuare pot să spun același lucru despre ea. Deci cumva n-a fost șocul atât de mare, dar pentru că m-am atașat emoțional de foarte mulți oameni ulterior, asta m-a făcut să fac parte dintr-o organizație de tineri români profesioniști care aveau ca și scop să aducă cât mai multă contribuție acasă. Și atunci, nu militând neapărat pentru întors acasă, dar oriunde ești fericit, să nu uiți de casă și să contribui pe cât posibil. Și atunci, prin intermediul acestei organizații, am început să țin legătura cu universitatea și după ce am absolvit. Am intrat în contact cu următoarele generații de români, am organizat tot felul de întruniri cu profesioniști pe care îi aveam în diversele domenii, către care acele noi generații aspirau. Și încet, încet, comunitatea a crescut și mulți dintre ei îmi sunt prieteni și în ziua de azi, mai ales acum că m-am întors în Amsterdam, am reluat legătura. Acum, uitându-mă un pic și la partea profesională, cum ai văzut marketingul în Olanda față de cel din România, plecând de la mentalitățile oamenilor, de la publicul căruia acum trebuia să-i comunici sau să-i vinzi ceva? Practic, cât de greu sau de ușor este să lucrezi cu publicul olandez? Nu cred că am lucrat vreodată doar cu publicul olandez, cam toate rolurile pe care le-am avut și în Olanda și în alte țări au fost ori globale, ori cel puțin regionale, deci oricum mă uitam la o multitudine de țări, dar dacă e să extrag doar Olanda din ecuația aceasta, aș spune că e la fel ca și cultura. Toate reclamele, abordare mult mai directă, scurt și la obiect, mai puține povestioare și înflorituri. E mai important să livrezi mesajul, să înțeleagă audiența despre ce e vorba și atunci cam ți-ai făcut treaba, cam ți-ai atins publicul. Deci în multe feluri mi se pare mai simplu, cred, la fel cum e și comunicarea în general. Adică vrei să spui că și din punct de vedere strategie, apropo de ce vorbeam mai devreme, lucrurile sunt un pic mai simple decât dacă ai fi continuat în România, de exemplu, pentru că probabil ai mai
mai puține lucruri de luat în considerare și merge așa, straightforward. Da, dar în același timp cred că trebuie să revin la faptul că, deși stau în Olanda, nu doar pentru că cam toate joburile pe care le-am avut au fost globale sau regionale, dar Olanda și mai ales Amsterdamul ca și oraș este foarte internațional și atunci trebuie să iei în considerare poate mai mult decât în țară, dar lucruri diferite. Și atunci când zic lucruri diferite, mă refer la toleranță, acceptare, să fii conștient de cum este primit mesajul de un public sau altul, să nu jignești pe nimeni, iar chestia asta te face să te descoperi pe tine în primul rând, să te cunoști mai bine și în același timp să fii mult mai tolerant și mai bine poziționat în relație cu ceilalți. Ți s-a întâmplat vreodată ca unul dintre proiectele pe care le coordonai să dea greș tocmai din cauza asta, din cauza unui mesaj nepotrivit? Te referi la mesaj de campanie sau comunicare pur și simplu? Nu, mesaj de campanie. Nu cred. Ce mi s-a mai întâmplat și astea au fost puncte în care am avut de învățat, au fost relația cu oamenii, felul în care am comunicat. Am oscilat, la început eram poate prea emotivă și mă gândeam de 10 ori ce să spun, cum va fi livrat mesajul înainte să deschid gura și atunci chiar îmi amintesc una dintre primele sesiuni de feedback în Olanda. Mi s-a spus că, dar ție nu-ți place ce faci, ești foarte serioasă tot timpul, ești foarte pătrunsă de tot ce ți se întâmplă, dar eu de fapt eram emotivă și încercam să livrez perfect tot timpul și chestia asta se vedea pe fața mea, că nu sunt o foarte bună jucătoare de poker atunci când, pentru că vezi exact ce se întâmplă pe fața mea. Și atunci am învățat din asta, dar am ajuns în extrema cealaltă la un moment dat unde mi s-a spus că ești prea directă și că ar trebui să te gândești un pic, să mai nuanțezi mesajul, iar acum cred că sunt undeva la mijloc și asta face parte din experiență, din a te cunoaște pe tine și cred că e important să vezi și o fațetă și cealaltă ca să găsești varianta de mijloc care e potrivită pentru tine și mai ales pentru public. Ce mi s-a părut foarte interesant, uitându-mă așa peste experiența ta, este trecerea din Olanda în Emiratele Arabe Unite, care mi se pare probabil o experiență extraordinară și sunt foarte curioasă cum ai integrat-o, în primul rând tu ca om, pentru că diferența între cele două culturi este una extrem de mare și mai mult de atât mi s-a părut foarte interesant că ai mers în Emirate acolo în capitala luxului, ca să zic așa, să le vorbești despre lux. Și mă interesează ce înseamnă de fapt luxul. Experiența din Dubai a fost total diferită față de toate celelalte țări nordice în care am fost și în care sunt în ziua de astăzi. Și iarăși mi s-a părut extrem de important faptul că mi-am oferit o altă perspectivă, un alt timp de înțelegere, care în ziua de azi mă face mai completă, dacă pot să zic așa. Experiența în Dubai e una dintre cele favorite și chiar și acum revin cât de des pot, cam o dată pe an. Am cunoscut unii dintre prietenii cei mai apropiați pe care i-am astăzi, dar în același timp luxul este debordant, îl vezi peste tot, e de apreciat, dar cred că e important să nu pierzi simțul realității și e foarte ușor să fii absorbit de tot ce e frumos, vară 365 de zile pe an, un mix cultural fantastic, oamenii sunt foarte calzi, primitori, indiferent din ce țară vin, dar e foarte ușor să ți se pară că așa e peste tot și în același timp iarăși să nu vezi și dedesubturile. La suprafață totul e foarte frumos, dar acest sistem este construit și printr-o muncă asiduă a unor țări din zonă, a unor culturi. Deci sunt și lucruri mai puțin frumoase, mai puțin luxuriante. Așa că luxul atunci când m-am dus în Dubai, în prima fază poate l-am definit material, iar ulterior cu siguranță a fost o tranziție către emoțional. Deci dacă mă întreb astăzi ce înseamnă luxul pentru mine, cred că înseamnă
timp disponibil să-l petrec cu familia, să-l petrec cu prietenii, să descoper, să învăț lucruri noi, să călătoresc, mai puțin partea materială. Însă pentru ei, pentru oamenii de acolo, cărora trebuia probabil să le vii în întâmpinare cu anumite concepte, care era abordarea lor legată de, adică mentalitatea lor legată de partea aceasta materială este care? Și cum ai văzut-o tu îmbinată cu zona aceasta sufletească, emoțională? Că bănuiesc că există și la ei un substrat emoțional și nu e totul doar despre bani. Nu, cu siguranță nu. Sunt destul de norocoși să aibă o situație financiară mai bună decât în multe alte țări, cel puțin în medie. Dar dincolo de asta trebuie să înțelegi foarte bine cultura și mai ales substratul religios, pentru că mai ales dacă mă refer la partea arabă, strict arabă, există absolut toate țările de sub soare în Dubai, dar cu siguranță o parte principală este cea arabă, toate țările din zonă. Iar toate acestea, ca și fundament, au religia și respectul pentru religie, pentru cultură, pentru pământ și așa mai departe. Deci e foarte important să înțelegi toate aceste dedesubturi, iar atunci când îți acorzi timp să asculți, că în primă fază n-ai cum să înțelegi dacă nu stai acolo, sunt atât de multe prejudecăți create de media care nu au absolut nicio legătură cu realitatea și e important să asculți și în felul ăsta să le câștigi respectul, încrederea și atunci relația devine mult mai emoțională. Ei sunt niște oameni conduși de emoție, pasionați din toate punctele de vedere, iar când ajungi în acel punct, atunci poți crea și un mesaj care să fie perceput așa cum trebuie. Îți amintești un moment care ți-a rămas în suflet din perioada aceea? Sunt multe, și bune și rele. Cred că am călătorit foarte mult în regiune. Nu am locuit în Dubai, dar în interes de serviciu am fost cam prin toate țările Golfului și nu numai. Și cred că amintirile poate cele mai frumoase, mai ales prin prisma experienței culturale și a lucrurilor noi, a lucrurilor și locurilor noi pe care am avut ocazia să le descoper, sunt în Iran și în Arabia Saudită și poate pare ciudat să le aleg pe aceste două pentru că, așa cum ziceam mai înainte, în media poate n-au cea mai bună imagine, dar în Arabia Saudită de cele mai multe ori eram eu cu mulți bărbați pe lângă mine, dar asta nu însemna că ei trebuiau să vorbească pentru mine sau că nu simțeam că sunt egal, sunt egală cu ei. Dar ei aveau foarte multă grijă de mine și exista poate mai mult respect decât în alte țări. Iar în Iran, amintirea frumoasă pe care o am și asta se repeta de câte ori mergeam, e că au acest obicei de a pune steagul țării fiecarei persoane pe masă. Deci când mă duceam acolo, tot timpul la prânz, la cină, steagul României era prezent pe masă. Foarte frumos. Cred că asta te făcea să te simți foarte apreciată și Cu siguranță și chiar îți mai spun o ultimă poveste, mi-am amintit acum de ea în Iran. S-a întâmplat să mă duc odată pe 1 decembrie în Teheran și aveau încă o româncă la birou și au rugat-o să se îmbrace în ie, pentru că știau că vin și e ziua națională a României. N-am apucat să intru bine pe ușă. Tara, ți-o prezentăm, uite ce surpriză pentru tine. foarte frumos. Vorbim acum, ei erau colegii tăi sau erau parteneri cu care lucrai? Cum? Erau partenerii firmei pentru care lucram la vremea respectivă, dar una dintre piețele cele mai importante, așa că mă duceam cam o dată pe lună, puteam să-i numesc colegi, lucram foarte îndeaproape. Foarte frumos din partea lor. La rândul tău bănuiesc că și tu ai fost în situația de a întoarce genul acesta de gesturi și vreau să te întreb dacă este un moment din acesta pe care ți-l amintești, care chiar a fost impresionant pentru cealaltă parte și cât este de solicitant să fii tot timpul nu neapărat în alertă, dar cumva să fii atent la lucrurile acestea care sunt importante pentru ceilalți.
Pentru că asta e un fel de side job, dacă ar fi să ne uităm așa, deși noi care lucrăm în marketing, cumva, fără să vrem, trebuie să avem și această abilitate, pentru că e importantă pentru oamenii în general și pentru oamenii pentru care noi comunicăm. Cred că am am avut multe inițiative de-a lungul anilor, dar cred că cele mai multe s-au legat de mâncare. Când am fost prima dată în Amsterdam și chiar și în Dubai, obișnuiam să organizez de 1 decembrie o mare masă împreună cu alte prietene din România, unde să împărtășim din bucătăria extraordinară românească. Prima dată când am făcut-o, țin minte că am petrecut, cred că 2 zile, 2 nopți, cam basme. Toate, am stat la căminul unde locuiam eu și cu o prietenă la vremea respectivă și timp de cele 2 zile, 2 nopți, toate eram la telefon cu bunici, mame, toate gospodinele din Cum se familie. face Exact. mâncarea? Și am livrat tot ce se poate, de la sarmale, la supă rădăuțeană, la orice înseamnă bucătărie papanaș, orice înseamnă bucătărie românească. Iar momentele acestea și acel primul, care cu siguranță e cel mai drag, dar și cele care au urmate după, mi s-a părut că au fost un ligament foarte bun. A fost o modalitate de a ne cunoaște mai bine, dar și de a împărtăși ceva de suflet. Mâncarea cred că e o parte foarte importantă a oricărei culturi și de asta, dacă e să mă uit la reversul medaliei, când mă duc în străinătate, orice țară pe care n-am văzut-o, obișnuiesc să fac un tur care să-mi explice istoria prin mâncare. Și atunci, gustând diferite feluri de mâncare tradiționale, care de obicei sunt cu poveste, e o manieră mult mai deosebită de a cunoaște cultura, în adevăratul sens al cuvântului. Uite, de exemplu, în Emirate, care este mâncarea ta de suflet din cultura lor? Cred că halloumi este destul de simplu, poate răspunsul. Bucătăria lor nu e foarte diferită de cea românească. Mănâncă și ei destul de multe grătare, carne, dar halloumi cred că îmi place foarte mult. Mi se pare un ingredient versatil și între timp și ai mei l-au moștenit cumva, l-au abordat în bucătăria de acasă. Dar în Olanda? În Olanda, bucătăria olandeză e destul de simplă. Nu e foarte ofertantă și atunci nu pot să zic că am un fel de mâncare olandez preferat, dar pentru că este un mediu internațional, pot să experimentez alte mâncăruri, alte culturi cu olandez sau fără olandez și cred că inclusiv dacă îi întreb pe ei, fiind atât de onești, îți vor spune același lucru. Mai bine mâncăm în altă parte decât restaurant olandez. Apropo de culturile nordice, mi-amintesc când am călătorit în Finlanda anul trecut, că am fost foarte impresionată să mănânc pentru prima dată supă de ren. Și îmi amintesc că mâncarea lor este destul de grea, efectivă, și că mănâncă foarte mult. Ai observat lucrul acesta? Mesele lor sunt foarte bogate. Acum nu știu dacă mai mănâncă chiar atât de mult, depinde și unde te duci. Dacă te duci mai în nord, unde ești înconjurat de natură, este mai frig, ai nevoie de mai mult ca să treci de la o zi la cealaltă. Dar, într-adevăr, mâncarea este destul de greoaie. Au și de unde, au apă, au natură, au foarte multe resurse pe pământul propriu. Am încercat și o friptură de ren, care mi-a plăcut foarte mult, iar altfel pe care l-am gătit chiar acasă și le-a plăcut și alor mei, că l-am gătit pentru ei când au venit în vizită ultima dată în Amsterdam, este supa de somon. Care seamănă mai mult cu o supă de la noi sau e ca o supă cremă cu somon în ea? Cred că singura asemănătoare ar fi supa rădăuțeană ca și aspect, pentru că are Ok. smântână în ea, dar ca și gust e destul de diferită. Dacă pui și nu somon, deja Da, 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 da. alt. Pot să-mi imaginez, are gust de pește. Super. Uh, Uitându-mă așa la tot parcursul tău, mă întrebam cum reușești, trecând prin toate aceste culturi, totuși să te păstrezi și pe tine, să-ți păstrezi identitatea ta și, de fapt,
cum arată astăzi identitatea ta? Cum te-ai transformat tu ca om, trecând prin toate aceste experiențe și care sunt cele mai importante lecții pe care le-ai luat cu tine până în ziua de astăzi? Că e important să nu uiți de unde ai plecat și de asta țin legătura cu familia de aproape și inclusiv câțiva prieteni din țară. Sigur, s-au mai schimbat lucrurile pe parcursul anului, pe parcursul anilor, dar în continuare legătura cu România este foarte puternică și mai ales de când cu pandemia, dacă e un lucru pozitiv cu care am rămas după acești ani, este faptul că există mult mai multă flexibilitate, poți lucra de oriunde și asta mi-a permis să fiu acasă mult mai mult decât aș fi făcut-o înainte. În afară de asta, cred că deschiderea, toleranța față de alte culturi și în același timp bucuria de a le descoperi. Cred că lumea e atât de mare, avem atât de mult de învățat, atât pe plan uman, emoțional, dar și profesional. Iar a descoperi alte culturi și alți oameni înseamnă a te descoperi pe tine însăți. Asta cred că am învățat și e o mentalitate pe care o voi păstra și pe viitor. Dar este un lucru pe care l-ai descoperit la tine în anii ăștia care te-a impresionat sau te-a făcut să fii mândră de tine? Cred că faptul că am trecut prin multe experiențe și că am reușit să mă adaptez de fiecare dată, niciodată nu cred că am recunoscut lucrul acesta în momentul în care treceam prin schimbare. Tot timpul a trebuit să aștept câteva săptămâni, luni, până să-mi dau seama sau uneori chiar să-mi spună cei din exterior. Dar cred că faptul că sunt mai puternică poate decât am crezut atunci când am plecat la drum. Um, Legat de prietenie, îmi spuneai că păstrezi legătura cu prietenii din România, dar în celelalte culturi ai observat diferențe legate de conceptul acesta de prietenie? Adică se împrietenesc cu oamenii mai ușor în celelalte culturi sau trebuie să treci așa anumite etape până când să fii acceptat ca prieten? În Olanda e destul de greu dacă vrei să-ți faci prieteni olandezi jet pe jet, dacă sunt olandezi care au mai avut contact cu exteriorul, ori fi au studiat pe afară, e destul de comun să-și ia acel gap year între liceu și facultate și atunci petrec anul respectiv să călătorească pe unde își doresc. Dar olandezi jet pe jet e destul de greu să ți-i faci ca și prieteni. Tot timpul vor fi cordiali, vei avea respect, nu te vei simți jignit, dar de obicei, pentru că totul revenim la simplitate de fiecare dată, își construiesc cercul de prieteni destul de devreme. Foarte mulți au prieteni din maxim liceu, de cele mai multe ori chiar înainte, și atunci pur și simplu nu simt nevoia să mai includă oameni noi mai târziu, pentru că a cunoaște oameni noi, a dezvolta o relație, e nevoie de efort. Și atunci pentru ei câteodată poate e mai complicat și niciodată nu trebuie să iei nume personal, dar pur și simplu așa sunt construiți. Deci durează destul de mult să intri în adevăratul sens al cuvântului în viața olandezilor. De obicei, testul suprem este când ești chemat la ei acasă. Atunci ești acceptat. Înainte de asta e doar cordială situația. Dar sunt anumite cutume când mergi la cineva acasă? Adică, uite, de exemplu, la noi trebuie să duci ceva, de obicei de mâncare. În Olanda cum e? În Olanda e foarte important și ăsta e un exemplu poate extrem, sau iarăși mă refer la olandez jet pe jet. Mare parte dintre ei sunt mult mai internaționali în ziua de azi, dar dacă mă refer la cutume olandeze 100%, atunci când te duci la ei acasă, e important să nu aibă surprize. De exemplu, dacă ei au invitat 5 oameni la masă, vor găti exact pentru 5 oameni. Dacă tu te-ai gândit pe ultima 100 de metri, dar vin cu o prietenă, un partener, le dă toate planurile peste cap și dacă sunt foarte exacti, e posibil nici măcar să nu o servească pe a 6-a persoană pentru că ei au gătit pentru 5. Dar e problema ta dacă ai venit cu a 6-a persoană.
Dar, repet, astea sunt exemple extreme. Se mai întâmplă în ziua de azi, mai ales în orașele mai mici, dar e posibil în continuare. Și atunci e bine să nu vii cu musafir surpriză și e frumos ca peste tot să aduci ceva, dar de obicei ei se pregătesc și așteptarea este ca următoarea dată să inviți și tu la tine acasă. Foarte interesant. Bănuiesc că există și în Olanda, ca în toată Europa, um, ideea aceasta că femeile se ocupă de casă și știu că cu atât mai mult în Olanda sunt destul de multe femei care își iau foarte în serios rolul acesta de soție și mamă. Um, Pentru tine, bănuiesc, care ești foarte dedicată profesiei, a fost vreodată un moment în care te-ai simțit judecată sau în care ai simțit că se uită un pic la tine ca și cum de ce te străduiești atât de mult sau de ce depui atât de mult efort în zona profesională? De obicei, dacă te văd că poți, îți dau mai mult, nu se supără. Dacă poți să livrezi mai mult, nicio problemă. Asta înseamnă că pentru ei va fi un echilibru viață personală-profesională mai bun. Nu m-am simțit vreodată discriminată pentru că sunt femeie printre bărbați, iar legat de faptul că femeile se dedică familiei, e adevărat, dar până la un anumit punct. De exemplu, sunt foarte multe femei care, în momentul în care au copii, nu mai lucrează full-time, deci lucrează 3 zile pe săptămână, 4, 3 zile jumătate, dar asta nu doar pentru că sunt dedicate familiei, ci și pentru că avea grijă de copil aici este extrem de scump și de foarte multe ori își fac calculul. E mai scump să stau acasă și să am grijă de copii sau să mă duc la serviciu și să angajez o persoană care să aibă grijă de copii sau să dau copiii la creșă și așa mai departe. Deci de multe ori este și un exercițiu economic, financiar. Acum că ai văzut destul de multe țări și culturi, există un plan? Adică ai o viziune pe următorii 5-10 ani de un loc unde ți-ar plăcea să mergi să lucrezi? Greu de spus. M-am și mutat destul de mult în ultimii ani. În Suedia n-am stat, abia am ajuns la 3 ani, aproape am ajuns la 3 ani, deci mi-ar plăcea să stau într-un loc mai mult. M-am bucurat extrem de mult să revin în Olanda, deși inclusiv asta a fost o întâmplare. Dacă m-ai fi întrebat acum un an și jumătate, doi, te-ai vedea înapoi în Olanda, cred că aș fi spus nu, dar m-a adus aici o oportunitate de serviciu nemaipomenită și nu regret, dar deși a fost oarecum o coincidență că am revenit, acum îmi place foarte mult, am redescoperit orașul, am reconectat cu vechi prieteni, poate îmi place mai mult decât prima dată, așa că nu mă văd plecând de aici prea curând. La un moment dat, dacă mi-e dor de soare și poate de culturi mai calde decât cea olandeză, poate m-aș vedea undeva în sudul Europei, dar nu cred că mi-aș dori vreodată să fiu prea departe de familie. Ce înseamnă familia pentru tine? Familia pentru mine înseamnă părinți, bunici, încă mai sunt în viață, să le dea Dumnezeu sănătate. N-am o familie numeroasă, nu am frați, surori și poate și de asta simt nevoia să fiu aproape, să am grijă de ei dacă va fi vreodată nevoie, dar pur și simplu să mențin relația puternică. Asta e familia oficială, să zic, pe care nu ți-o alegi, cu care te naști. Dacă e să extind acest concept și la familia aleasă, e peste tot. Am prieteni în foarte multe țări, sigur în orașele în care am locuit, dar nu numai. Și cu mulți dintre ei am păstrat legătura și cred că dezvolți o altfel de relație atunci când te cunoști într-o țară străină ambelor persoane. Ajungi la profunzime mult mai repede, iar chestia asta creează o relație care va dura, mai dăinui peste ani. Care sunt valorile pe care le-ai luat cu tine din familie și care ai simțit că te-au reprezentat și te-au propulsat chiar uh, peste tot pe unde ai fost?
Cred că etica, a fi foarte corect, atât pe plan personal cât și pe plan profesional. Tot ce obții prin muncă. Nu ți se dă nimic gratuit, iar norocul ți-l faci cu mâna ta prin muncă. Cred că cam astea sunt și, sigur, respectul pentru sine, respectul pentru oamenii din jur, și a face lucruri pe care să nu le regreți și ai trata pe cei din jur așa cum îți dorești și tu să fii tratată. Care este cel mai mare vis al tău de acum înainte? Mm, Cred că pe linie profesională îmi place foarte mult unde am ajuns și cred că sunt într-o poziție în care chiar pot genera schimbare în adevăratul sens al cuvântului. Și când mă refer la schimbare, mă refer la încălzire globală, pentru că acum lucrez pentru o companie care e în domeniul sustenabilității. Și ieri, de exemplu, am discutat cu cineva care organizează următoarea conferință pe această temă din partea Națiunilor Unite. Deci e un alt discurs, sunt alte proiecte și e un vis așa foarte mare de a salva planeta. Poate sună nu realist, dar îmi doresc să cred că putem ajunge acolo. Și atunci visul este de a rămâne în acest domeniu și de a crea impact pozitiv pe cât posibil, atât ce ține de mine, dar mai ales să influențez și pe cei din jurul meu, fie că sunt persoane fizice, juridice și împreună să ajungem în punctul în care să ne mai bucurăm de planeta frumoasă pe care o avem mulți ani de acum încolo. Și Diana, omul, ce își dorește pentru ea? Diana, omul își dorește o familie, că n-am reușit să bifez această căsuță și deși am foarte mulți oameni dragi în viața mea și sunt convinsă că îi voi avea în continuare, e importantă și partea asta, mai greu de planificat, dar pe cât posibil mai fac pași în direcția aceasta și să sperăm că mai devreme decât mai târziu se vor alinia planetele. Este mai bine să se întâmple când e momentul potrivit? Exact. Nu trebuie sforțate lucrurile. Corect. Aș vrea să încheiem discuția noastră de astăzi cu poate nu neapărat un sfat, dar un lucru pe care ai vrea să-l transmiți celor care lucrează în marketing și care poate nu au avut curajul să facă pasul spre a pleca în altă țară sau spre a-și urma visul lor, oricare ar fi acela. Dacă ar fi să le spui un lucru care să îi încurajeze, ce le-ai spune? Cred că deviza mea în viață și n-a fost asta de la început, am descoperit-o pe parcurs, dar cumva cred că se aplică și primilor ani de experiență. Este un citat de-al lui Nelson Mandela care spune că în viață ori câștigi, ori înveți. Nu există o a treia variantă. Și atunci, dacă se ghidează după principiul ăsta, înseamnă să ai curaj, să-ți oferi experiențe noi, să nu refuzi nicio întâlnire, pentru că nu știi niciodată ce va ieși din ea. Și să fii tot timpul deschis, atât atunci când te privești pe tine însăți, când e vorba de introspecție, dar în egală măsură care este relația cu cei din exterior, fie că încerci să construiești o relație personală sau profesională. Iar în rest, lucrurile se vor întâmpla.